4, Epistola Apostolului Pavel către Filipeni. Din capitolul 4 citim versetul 19. Și Dumnezeul meu să îngrijească de toate trebuințele voastre după bogăția sa în slavă în Iisus Hristos. Hai să repetăm împreună cu toată adunarea. Și Dumnezeul meu să îngrijească de toate trebuințele voastre după bogăția sa în slavă în Iisus Hristos. Amin. Voi trebuie să vă reașezați. Dacă plecați doar cu acest verset în inimă, mi-aș dori să plecați cu mult mai multe. Dar dacă doar acest verset îl veți duce în inima dumneavoastră și întreaga săptămână vă veți gândi la el, veți medita la el, veți fi oameni binecuvântați. Așa cum am spus, am acceptat cu bucurie în seara aceasta să fim împreună cu Biserica Domnului Nemia. M-am gândit la câteva lucruri pe care le avem împreună. Sunt un om care îmi plac relațiile și acești frați cu care slujim din loc în loc au observat că nu de puține ori relațiile sunt tema mesajelor pe care le aduc înaintea fraților. Un prim lucru pe care îl avem în comun cu dumneavoastră îi Dumnezeu și lăudat să fie Glorie Lui! Aleluia! A făcut din mine Fiul Său, a făcut din dumneavoastră Fia Împărăției, lăudat să fie numele Său. Aleluia! Nu meritam niciunul dintre noi să fim astăzi în casa de rugăciune. Dar e îndurarea Lui care și-o arată peste noi. E binefacerea Lui și spunea psalmistul, suflete al meu, binecuvântează pe Domnul, nu uita niciuna din binefacerile Lui. E un mare har, dragul meu, în seara aceasta, să fii într-un loc de închinare. Nu știm câtă vreme Dumnezeu ne mai dă harul acesta, ca în pace și în libertate să ne închinăm înaintea Lui. Fie seara aceasta o seară în care sufletul tău să se închine înaintea Lui, să-L binecuvânteze pe Dumnezeu, pentru că El este iubitul sufletului nostru. M-am gândit la câteva gânduri cu care să vin înaintea dumneavoastră. Cred că acest gând mi l-a pus Dumnezeu pe inimă pentru fiecare dintre noi. Dacă ne uităm la modul în care Dumnezeu ne-a creat, spune Sfânta Scriptură că Dumnezeu ne-a creat după chipul și asemănarea Lui. Ceea ce vedeți dumneavoastră la mine este omul din afară. Ceea ce văd eu la dumneavoastră este omul din afară. Dar pe lângă acesta, fiecare dintre noi purtăm omul din lăuntru. Aleluia! Glorie Domnului! Dragul meu, la cine gândești mai mult? Pentru cine muncești mai mult? Pentru cine ești interesat? Aleluia! Ești interesat să-i fie bine omului din afară care trece? Sau ești omul care cauți folosul omului din lăuntru? Om din afară și om din lăuntru. Am citit acest cuvânt al Scripturii și Apostolul Pavel adresează acest cuvânt celor din Filip. I-a prins în temniță și de acolo găsește cu care să scrie o epistolă către frații din Filip. Și în finalul acestei epistole mai recitesc încă o dată versetul 19 care spune așa: și Dumnezeul meu să îngrijească de toate trebuințele voastre, după bogăția sa în slavă în Iisus
Hristos. Amin. Amin. Dragilor, avem nevoie? Eu spun că da. Cea mai mare nevoie a sufletului tău, cea mai mare nevoie a omului, băgați bine de seamă ce spun, nu-i nevoia de pâine, nu-i nevoia de apă, nu-i nevoia de îmbrăcăminte, cea mai mare nevoie a omului îi iertarea și mântuirea din starea de păcat. A fost așezat omul de Dumnezeu în grădină, într-un loc binecuvântat, într-un loc deosebit, într-un loc perfect. Prin neascultare, omul a căzut din acea stare deosebire care a avut-o înaintea lui Dumnezeu. Inima lui Dumnezeu a bătut pentru om. Ne spune Sfânta Scriptură că Dumnezeu l-a creat pe om pentru plăcerea lui. Și într-o bună zi, cel care trebuia să fie plăcerea lui Dumnezeu, să fie bucuria lui Dumnezeu, să fie desfătarea lui Dumnezeu, prin neascultare, produce o rană în sufletul lui Dumnezeu. Și în răcoarea zilei când Dumnezeu îl cheamă pe om și îl strigă, unde ești? Niciun răspuns. Îl mai auzi pe Dumnezeu strigând, unde ești? Undeva din grădină, o voce înăbușită se aude, sunt aici, dar sunt gol. Și de atunci până ziua de astăzi, oamenii s-au golit de slava lui Dumnezeu, s-au golit de prezența lui Dumnezeu, s-au golit de sfințenia lui Dumnezeu, de neprihănirea lui Dumnezeu. Dar în dragostea lui, Dumnezeu, printr-o sentință judecătorească, printr-un decret, a spus un lucru: pe cel care l-am creat după chipul și asemănarea mea, într-o bună zi vreau să-l răscumpăr din starea căzută în care este. Și în Genesa 3:15 apare prima promisiune, prima făgăduință, primul cuvânt al lui Dumnezeu de reabilitare. Și cuvântul Scripturii ne spune în felul următor: este o sentință dată șarpelui și un cuvânt și o făgăduință dată omului. Vrăjmășie voi pune între tine și femeie, între sămânța ei și sămânța ta. Ea, sămânța femeii, va zdrobi capul șarpelui și șarpele va zdrobi călcâiul. Dacă n-ar fi fost această făgăduință de izbăvire, dacă n-ar fi fost această făgăduință de ieșirea de sub starea de păcat, nu știu dacă astăzi lumea ar mai fi în picioare. Suntem în picioare, dragilor, pentru că lumea noastră, la vremea potrivită, a venit Iisus Hristos cu un singur scop: să împlinească nevoia sufletului tău, să împlinească nevoia sufletului meu. Dragul meu, ești conștient că sufletul tău are nevoie de mântuire? Amin, amin. E cea mai mare nevoie a sufletului. Strigă Sfânta Scriptură și ne spune: ce-ar câștiga un om dacă ar câștiga, dacă ar avea la picioarele lui toată lumea, dacă își pierde sufletul, toate aceste lucruri care pierd odată cu trebuințarea lor, n-au niciun scop, n-au niciun rost. Omule bun, nu uita, în seara aceasta Dumnezeu prin Scripturi spune: cea mai mare nevoie a sufletului tău este iertarea. Simți tu nevoia de iertare? Cuvântul Scripturilor ne spune: toți au păcătuit și sunt lipsiți
de slava lui Dumnezeu. Nu este neprihănit niciun om, niciunul măcar. Pe de cealaltă parte vine profetul Isaia și spune: toți rătăceam ca niște oi fără păstor. Fiecare își vedea de drumul lui, dar lăudat să fie numele Domnului că într-o bună zi drumul nostru a fost intersectat de Iisus. Într-o bună zi vocea pe care a auzit-o Saul pe drumul Damascului a răsunat în viața ta și Dumnezeul vieții te-a chemat la el. Te-a chemat că-ți iubește sufletul. Mai mult decât dorești tu pacea sufletului, Iisus, Fiul lui Dumnezeu, dorește pacea sufletului tău. Într-o zi Fiul lui Dumnezeu stă în picioare și strigă: veniți la mine toți cei trudiți și împovărați, și eu vă voi da odihnă pentru sufletele voastre. De 2000 de ani această chemare a Mierului, a Fiului lui Dumnezeu răsună. Stă înaintea ta Fiul lui Dumnezeu care promite pace, promite izbăvirea sufletului, promite pacea lui. Fii înțelept, dragul meu, și în seara aceasta acceptă pacea pe care Dumnezeu vrea să o dea sufletului tău. Ar fi mare pagubă din prezența Lui să te duci fără El. Avem în Scriptură oameni care L-au întâlnit pe Domnul Iisus Hristos. Avem acel cuvânt cu acel tânăr. Ne spune Sfânta Scriptură că era un tânăr bogat, era un om cu vază în Israel, a alergat înspre Iisus, s-a închinat înaintea lui Iisus și a spus: ce bine să fac ca să fiu mântuit. A făcut lucruri deosebite acest tânăr. Domnul Iisus Hristos s-a uitat la el și la nevoia sufletului său și i-a spus: ascultă, ție îți lipsește un singur lucru. Vinde tot ce ai, dă la săraci, hai, urmează. Era un lucru prea greu pentru el. A plecat din prezența Domnului întristat peste măsură, ne spune Sfânta Scriptură. Dragul meu, ești în prezența Lui în această seară. Nu pleca cum ai venit înaintea Lui. Cere îndurarea Lui să se atingă de tine. Amin, amin. Cheamă pe Dumnezeu să se îndure de tine și să-ți facă ridicarea dacă trebuie. Mi-aduc aminte de modul măreț în care Solomon a creat templu. Erau două porți la templu. Evreul trebuia să intre pe o poartă în casa lui Dumnezeu și să iasă din casa lui Dumnezeu pe cealaltă poartă. O, dacă am putea noi pătrunde frumusețea profetică a acestui lucru. Dacă ai intrat în casa lui Dumnezeu cu starea sufletului tău apăsat, dacă ai intrat în casa lui Dumnezeu cu sufletul mâhnit, cu sufletul bolnav de păcat, că păcatul contaminează sufletul, din locul acesta tu poți pleca cu această nevoie împlinită. Amin, amin. Nevoia de iertare a sufletului. Vreau să vă spun ceva încă în această direcție și ne ducem puțin mai departe. Pentru cei care aveți legământul cu Domnul, am un cuvânt pe care îl rostește un om deosebit al lui Dumnezeu. Se ruga înaintea lui Dumnezeu David și spunea așa: este diferență. De multe ori suntem confuzi. Vreau să fac această diferență în seara aceasta. Spunea David în psalm în felul următor: Doamne, dă-mi iarăși bucuria mântuirii Tale și sprijinește-mă cu un duh de bunăvoință. Încă avem o întrebare pentru sufletul tău.
mai ai bucuria mântuirii? David nu s-a rugat, Doamne, mântuiește-mi sufletul. El s-a rugat, Doamne, dă-mi iarăși bucuria mântuirii. Dacă ești un om care n-ai gustat niciodată bucuria mântuirii, Domnul să-ți dea această bucurie a mântuirii. Dacă ești unul dintre cei care ai gustat mântuirea lui Dumnezeu și totuși ai ajuns într-o situație că ți-ai pierdut bucuria mântuirii, fie plecând din locul acesta, să pleci cu bucuria mântuirii în sufletul tău. Prima mare nevoie a sufletului, nevoie de iertare. Și îi mulțumim Domnului că prin Iisus El împlinește această nevoie a sufletului nostru. Avem, dragilor, ca oameni și alte nevoi. Spunea aici apostolul: și Dumnezeul meu să îngrijească de toate nevoile. O altă mare nevoie este deosebit de importantă și aceasta și Domnul Iisus prin cuvânt o împlinește. Nevoia de vindecare. Trăim într-o lume afectată de boli. Ca biserică avem atâtea situații pentru care ne rugăm și pe altar de rugăciune împreună cu dumneavoastră o aducem pe sora Aneta. Fie ca Dumnezeu și în direcția ei să-și arate slavă. Amin. Singurul care poate să intervină este Dumnezeu și numai El. Nevoia ta e nevoie de vindecare. Știi când s-a întâmplat lucrul acesta? Decretul de vindecare pentru tine a fost dat în urmă cu 2000 de ani. Vine Isaia cu cuvânt profetic în 53 și spune așa: prin rănile Lui sunteți tămăduiți. În cuvântul Scripturilor sunt binecuvântările crucii. În urma răstignirii Domnului Iisus, sufletul și trupul capătă iertare, capătă vindecare, dar totdeauna Dumnezeu are o regulă. Prima dată iartă și apoi se ocupă de trupul bolnav. Mărită pe numele Domnului. Pentru noi avem un exemplu deosebit al dragostei Domnului Iisus Hristos. Într-o bună zi, când era pe acest pământ și își făcea lucrarea Lui, care consta predicarea Evangheliei și vindecarea bolnavilor, trece pe lângă scăldătoare. Avem noi și o cântare în direcția aceasta. Era o grămadă de oameni acolo și Domnul Iisus Hristos își îndreaptă privirea spre un om care zăcea bolnav de 38 de ani. Iisus cunoștea nevoia lui. A venit la el și l-a întrebat: vrei să te faci sănătos? Nu-mi place ce-i răspuns omul. Nu i-a răspuns la întrebare. Domnul nu l-a întrebat dacă are pe cineva. Domnul l-a întrebat dacă vrei să te faci sănătos. În seara aceasta, acest cuvânt al lui Dumnezeu poate răsuna și în dreptul său. Aleluia! Acest cuvânt Dumnezeu ți-l adresează și ție: vrei să te faci sănătos? Avem noi acea cântare care o cântăm: e putere, putere în numele Iisus, e iertare în sângele ce-a curs, e iubire, salvare și mântuire în dar, e vindecare prin jertfa din Calvar. Nevoia vindecării e o nevoie acută. Constatăm cu durere de la copii. Avem în elit copii pentru care ne rugăm.
și așteptăm îndurarea Domnului. Avem frați în vârstă care poartă suferințe în trup și chemăm numele Domnului. Și Domnul Iisus Hristos spunea, îndrăzniți, îți trebuie act de curaj să mărturisești că ești bolnav. Îți trebuie act de curaj să vii înainte dacă se face ungere cu un de lemn și să recunoști că ai nevoie de intervenția Domnului. Vreau să vă spun că toți oamenii care au avut curajul și îndrăzneala să vină la Domnul Iisus Hristos, să ceară vindecare pentru trupul lor, l-au primit. Îndrăznește să vii cu trupul tău înaintea Domnului. Și El este Dumnezeul care împlinește și această nevoie a trupului tău, nevoia de vindecare. Glorie Domnului! Spunea Domnul Iisus Hristos în Evanghelia după Matei 4:4 în felul următor. Omul nu se hrănește numai cu pâine, ci cu orice cuvânt care iese din gura lui Dumnezeu. Nevoia trupului tău, Dumnezeu o vede. În primul rând, El a venit în lume pentru nevoia sufletului. Spunea Domnul Iisus Hristos, căutați mai întâi împărăția și neprihănirea și toate acestea, puteți să mi le enumerați care? Mâncare, băutură, îmbrăcăminte, Dumnezeu ni le dă. Dar ce trebuie făcut? Căutarea împărăției și neprihănirii. Dragilor, nu inversați lucrurile. Nu căutăm împărăția și pierdem lucrurile de aici. Pierdem și împărăția. Oameni buni avem și suflet. Gândiți-vă la el. Hrăniți sufletul dumneavoastră. După cum trupul nostru are nevoie de îmbrăcăminte, are nevoie de hrană, are nevoie să fie spălat, să fie grijit, la fel și sufletul nostru are nevoie. Ești tu omul care hrănești sufletul? E o nevoie a sufletului. Eu împlinești? Striga Domnul Iisus Hristos în Evanghelia după Matei în felul următor. Ferice de cei însetați după neprihănire. Își doresc această stare de neprihănire. Sufletul tău, sufletul meu, sufletul omului dorește această stare de neprihănire. Singurul care poate să dea această stare de neprihănire a sufletului tău este Domnul. Odată căpătați starea de neprihănire, datoria mea este să umblu în această neprihănire. Și striga Dumnezeu către Avram, știu că Avram este un om care se teme de mine. Știu că va porunci copiilor săi să umble în căile mele. Și se adresează Dumnezeu și lui Avram și spune, Avram, umblă înaintea mea și fii neprihănit. O, Doamne, ajută-ne și pe noi în vremea aceasta să fim oameni care umblăm înaintea Ta și trăim neprihănirea. Mă apropiu de încheiere. Nu uitați, dragilor, nevoia de iertare a sufletului e cea mai mare nevoie și Iisus Hristos poate împlini această nevoie. Trupurile noastre de multe ori suferă anumite stări. Cel care poate împlini nevoia de vindecare e Iisus Hristos. Sufletul tău mântuit are nevoie de acest cuvânt al Scripturilor. Și Apostolul Petru se adresează
oamenilor convertiți și le spune în felul următor: doriți laptele duhovnicesc și curat, prin care să creșteți. Fii omul care prin rugăciune în fiecare zi îți hrănești sufletul. Amin, amin. Fii omul prin citirea Scripturii stând persetea sufletului de Dumnezeu. Fii omul care în fiecare zi cauți să te apropii de Dumnezeu care te-a chemat la mântuire. Și într-o bună zi, cei care astăzi umblă aici cu Domnul, vine ziua când părăsim pământul și avem o cântare, vine ziua fericită, toți vom părăsi pământul. Aleluia! Se cântă când ne vom reîntâlni. Nu știm dacă pe acest pământ, dragilor, ne vom mai întâlni. Nu știm, n-avem garanția aceasta. Dacă îmi doresc un lucru de la Dumnezeu, în ziua măreață, împreună cu cei dragi ai noștri, să fim în împărăția Lui și Domnul să ne ajute. Amin. Amin. Domnul să te binecuvânteze. Slavă lui Iisus! Amin. Dorim ca să mai ascultăm o cântare din partea grupului de laudă și închinare din Biserica Elim. Domnul să binecuvânteze și apoi ascultăm cuvântul Domnului Fratele nostru Dan Sandu. Domnul să binecuvânteze, să dea multă putere. Amin. Amin.